Bării navei. Autor: Leonardo Florin Teodor. Editura Istros a Muzeului Brăilei, Carol I. Brăila, 2023. Piața construcțiilor de nave impune un înalt standard de calitate, de aceea, deși mulți știu să construiască nave, întotdeauna este loc de mai bine. Prin urmare, dacă la un moment dat consideri că poți împărtăși câte ceva din ceea ce știi, atunci nu sta pe gânduri, pentru că sigur există cineva care are nevoie de experiența ta. Mulți vor înțelege imediat tot ce spui și asta este foarte bine. Cât despre cei care știu mai mult decât tine, putem spune că aceștia reprezintă specialiștii de care avem nevoie acum. Pe ei îi invităm în față, ca să distribuie tuturor din experiența lor, pentru că a fi în topul constructorilor de nave presupune să ai deschidere către nou, să te perfecționezi permanent și să-ți dorești să intri în competiție cu cei mai buni decât tine, pentru a-i depăși. În lumea constructorilor puternici de nave, forța de muncă bine pregătită reprezintă cel mai important capital al unui șantier naval.